Și Avram nu comentează, nu vorbește în plus, nu dă explicație și se întoarce către Isaac, care era un om și el luminat, deși era copil, și îi spune așa: grijiva Domnul de oaia jertfei sale. Și într-adevăr, când a vrut să-l junghe pe jertfelnic, s-a auzit acel glas: Avram, am văzut credința ta. Și pe loc i-a strigat: vezi că ai un berbec într-un căture, se chema mărăcine din ăsta, l-a luat pe acel berbec și l-a jertfit pe jertfelnic, deși Avram știa că e unicul lui fiu, dar dacă Dumnezeu i-a spus că l-a binecuvântat și neamul lui se va mulți între popoare, nu și-a pus problema jertfirii unicului fiu, cum nici Iisus Hristos, unicul fiu al lui Dumnezeu, n-a fost o problemă de șertarea și întruparea pentru noi oameni și a noastră mântuire, ci a fost un dar de dragoste supremă de la Dumnezeu. Numai că Iisus Hristos vine în lume să respecte legea, vine să plinească prorocii, vine să plinească prorociile, vine să plinească întreaga chemare mesianică, așa cum este ea numită în toată învățătura Sfintei Scripturi, prorociile mesianice, adică despre venirea Fiului lui Dumnezeu în lume. Și iată-le cum cântăm atunci când cântăm în colindă: astăzi s-a născut cel fără de început, cum au spus prorocii. Să se nască și să crească, să ne mântuiască. De ce v-am amintit lucrul acesta? Pentru că în momentul în care el se taie împrejur, la trup, era o tăiere ritualică împrejurul prepuțului, era semn că este împăcat cu Dumnezeu și acel popor poate comunica cu Dumnezeu. Lucru care la evreii de astăzi, care nu l-au primit încă pe Hristos și țin de religia mozaică, se păstrează până astăzi. Și v-am spus și aseară, și la unele popoare păgâne, pentru că ei vin, musulmanii în special, ei vin din Agar, care este tot o slujnică și o roabă a lui Avram, care l-a făcut pe Ismail, din care se ridică acest neam al izmailitenilor, sau cum le spunem noi astăzi, mahomedani. Deci dacă ne uităm bine, creștinismul, mozaismul și mahomedanismul sunt cele trei mari religii monoteiste ale lumii, care ar avea rădăcina într-un singur Dumnezeu, dar în doctrine diferite, pentru că ei n-au vrut să mai primească venirea Fiului lui Dumnezeu în lume, nu-i treaba noastră, ci asta doar vă amintesc ca idee, dar Iisus vine să împlinească legea și prorocii. Se taie împrejur ca să ne arate că sângele lui dumnezeesc lucră încă din frage de pruncie la curățirea lumii și primul loc unde are loc curățire este jertfelnicul legii celei vechi, unde arhiereu intra o singură dată pe an cu sânge de bou, de țap și de berbec, și avem întâmpinarea lui Avraam de către Melchisedec, patriarhul Salimului, fără mumă, fără tată, fără spiță, fără neam. Melchisedec, preotul cel prea înalt, așa este numit, care în momentul în care Avram se întorcea de la război, unde l-a apărat pe fratele său Lot, îl năvălise peste el niște popoare ale moabiților, l-a eliberat și venind pe drum se întâlnește cu Melchisedec, care îl va întâmpina cu pâine și cu vin. Și spune: un nou legământ, tu ești preot în veac după rânduiala lui Melchisedec, deci nu va mai trebui să ucidem animalele, ci vom face jertfa liturgică din pâine și din vin, așa cum Hristos ne va arăta la cina de taină, când va binecuvânta pâinea numind-o cinstitul trup al său, luați mâncați, acesta este trupul meu, și bând și binecuvântând paharul, numindu-l preascumpul sânge al său, și spune: și nu vom mai bea din rodul viței până nu vom fi în împărăția Tatălui. Deci acolo când va fi apocalipsa cea mare, cea care spere în continuare cu butoane, cu cipuri și prostii în mintea celor nepregătiți teologic, și fug de cip, dar nu fug de desfrâu, fug de cip, dar nu fug de înjurătură, sau de beție, sau de patim, sau de ură, dar în schimb au grijă să nu aibă cip, când vom merge acolo, ne vom scălda în hainele noastre, albe ale botezului, în sângele mielului și ne vom curăți. Aceasta înseamnă
mărturisirea deplină a păcatelor și eliberarea de ele, adică eliberarea de păcat, odihna duhovnicească. Sfântul Maxim Mărturisitor. Avem sâmbete, sâmbetele sâmbetelor și sâmbătă. Sâmbătă, eliberarea de păcat, trecerea de faraonul egiptean al patimilor, apoi contemplarea naturală, spune Filocalia 3, și apoi unirea în odihna cu Dumnezeu, ceea ce nu este ziua 8, ceea ce este zorile zilei a 8-a, când vorbim de întâlnirea, cum spune acolo mironosiților la înviere, nu-l mai căutați pe cel viu cu cei morți. S-a suit de mult în lumina cea pururea fiitoare, unde nu încape umbră de schimbare. Dar mergeți și așteptați-l în Galileea și spuneți ucenicilor și lui Petru cum v-a spus mai înainte de înviere. Deci, iată, Hristos comunică cu îngerii pentru neamul omenesc. Așa cum și de-a lungul praznicului am întâlnit iarăși teologia îngerilor, când îngerii vin și vestesc pe magi de viclenia lui Irod, vin și vestesc pe Iosif de nepriceperea minții lui, nu te teme, a luat pe Maria la tine, că este femeia ta și ce este întrânsă ai de la Duhul Sfânt și nu-ți fie frică. Și ia pruncul și du-te, ia pruncul și te întoarce. Deci toate acele semne pe care le întâlnim de-a lungul textului evanghelic legat de viața lui Iisus, copilăria lui. Și dacă vreți, ați văzut ce frumos a spus și Iisus în Evanghelia de astăzi, de ce să mă căutați când toate ale Tatălui sunt ale mele? Eu trebuie să fiu într-ale Tatălui. Și chiar folosește această expresie, n-am venit să fac voia mea, ci voia celui care m-a trimis. N-am venit să stric legea, ci prorocii, ci doar să o desăvârșesc. Și desăvârșirea constă în a ne arăta nouă că deși este Dumnezeu, se lasă sub legea mâinii omenești, Isahar arhiereu îi taie trupul împrejur, ne arată că nu este nălucă, ci poartă trup de carne, deci ce numim noi astăzi, cum spun grecotei, sarx, adică carne, trup. Aici când vorbim de trup, putem vorbi de un trup mort, dar aici este vorba de carne și sânge, trup și sânge, și ne arată în același timp că nașterea a fost una de om desăvârșit și Dumnezeu desăvârșit ca om. Plânge, crește, suge în brațele Maicii, stă la sânul ei, pleacă în Egipt, fuge din țara lui și din ale sale și se ascunde de cei răi, nu stă în calea, folosim un termen popular, prostule, arătând că de cel cu mintea odihnită trebuie să te ferești, indiferent cât de sfânt ai fi, că n-are minte și o are odihnită cât o are și te bate cu arma lui. Iar la vremea cuvenită vine și se proslăvește, cum spune Tată, preamărește-mă ca să te preamăresc. Și apoi participă cu toată dragostea la mântuirea lumii, când tot El, Iisus Hristos, spune, Tată, din toți câți mi-ai dat, eu nu trebuie să pierd pe niciunul, ci să-i mântuiesc în ziua cea de apoi. Deci iată ce frumos e mesajul apocaliptic. Să-i mântuiesc în ziua cea de apoi. Și noi fugim ca disperații și urmărim toate filmele fantastice cu balauri, cu cutremure, cu revărsări de apă, când scrie destul de frumos. Războaiele când vor fi pe locurile, să nu vă temeți, cu tremure mari și semne în lună și în soare, să nu vă temeți, pământul și stihiile când se vor cutremura, să nu vă temeți, că e doar un început al durerii. Cei ce fac bine, să facă în continuare bine, cei ce se sfințesc, sfințească-se, cei ce se spurcă, să se spurce în continuare, că eu vin și plătesc fiecăruia după faptele lui. Și deja trebuie să stăm liniștiți pentru că avem un Dumnezeu al bunătății, al iubirii, al mângâierii și al răsplății, în primul rând. Acest lucru l-a înțeles și Marele Vasile pe care îl prăznuim azi, cum vă spuneam și aseară, o familie întreagă de sfinți, bunica Macrina Sfântă, sora Macrina Sfântă, Navgrate, mare făcător de minuni sfânt, Vasile cel Mare sfânt, Grigore de Nisa sfânt, Petru de Sebastia sfânt, tata lui Vasile sfânt, mama lui Emilia sfântă. Da, poftim ce mai vreți. O familie de sfinți. Aici scoatem în evidență familia creștină, scoatem în evidență valoarea ierarhului sau reprezentantului lui Hristos în biserică, activitatea incontestabilă de păstor și chiar insulta care o aduce lui Valens, că Valens îi spune, tu știi cu cine vorbești într-un conflict, cerea banii bisericii să-i folosească în scopuri armate. Și Vasile a spus, banii sunt ai săracilor.
Și el spune, tu știi cu cine stai de vorbă? Eu sunt împăratul și eu sunt episcopul. Zice, niciodată n-a vorbit nimeni atât de obraznic ca tine. Păi n-ai stat de vorbă cu un episcop. Deci nu trebuie să ne fie frică de puterea și de dregătoria lumească. Legea lui Dumnezeu înseamnă sânge, curățire, izbăvire, moarte, răsplată veșnică. Spune, fricoșii nu moștenesc împărăția lui Dumnezeu, stricăciunea nu moștenește nestricăciunea. Și spune mai departe Ioan Gură de Aur, tot într-un termen, fiindcă suntem în contextul acelorași liturgiști. De ți este frică când vine împăratul sau generalul la tine, trimite-l la mine. Mai degrabă voi da trupul meu să fie mâncat de dinții fiarilor, decât călcând legea lui Hristos, voi da trupul lui Hristos celui păcătos. Deci până la ce perfecțiune, dacă vreți, sau dacă vreți, până la ce putere de caracter. Și noi astăzi uneori alunecăm sau spunem, vai, dai Domnul cu tare, trebuie să avem grijă. În biserică e un singur Domn, Iisus Hristos. Ceilalți suntem creștini, drept măritori, suntem ucenicii lui Hristos, suntem frații apostolilor, suntem frați într-un Dumnezeu și într-o credință, suntem fii lui Dumnezeu după har și nimeni nu-i Domn și Doamnă, ne respectăm noi în modul de politețe, că așa este frumos să vorbești frumos, dar când venim la împărtășit, nu spunem se împărtășește inspectorul cu tare, ministrul cu tare, ci spunem robul lui Dumnezeu, Vasile, Ioan, Ilie, Maria, roaba lui Dumnezeu, Saveta, Viorica și așa mai departe. Deci, înaintea preasfintei treimi, a Maicii Domnului și a tuturor sfinților, toți suntem egali având un suflet divin care trebuie mântuit prin lucrarea și împlinirea faptelor dreptei credințe. Un alt lucru pe care îl cinstim astăzi, deși el are o mai puțină legătură cu ceea ce numim noi sărbătoare, deci sfârșitul anului, sau cum îi spunem noi, anul nou, anul nou, de fapt, se sărbătorește în biserică la 1 septembrie, care este legat și de anul evreiesc al sărbătorii corturilor, sau sărbătoarea recoltelor, sau sărbătoarea spicelor, când se cinstea împlinirea roadelor pământului. Iar dacă citim în învățătura Sfinților Părinți, vom găsi că acest 1 septembrie este, de fapt, începutul morții noastre sufletești și a învierii celei duhovnicești. Ce se întâmplă toamna în natură? Toate se coc și aduc doar roada. Este simbolul venirii la judecată, este simbolul întâlnirii cu Dumnezeu. Mărul își dă merele, grâul își dă bobul, pământul își dă roadele, bulbii, tot ce ai semănat. Ei, tu ce spui? A fost un an bun. Deși pomul se scutură, grădina se usucă, pământul rămâne gol, totul devine urât, gri, murdar, nu mai este ca primăvara, când totul este frumos și înflorit. Ei, acest început de an bisericesc este de fapt simbolul începerii pocăinței noastre în fața lui Dumnezeu. Noi trecem prin moarte ca să ajungem la viață și cum procedăm? Arăm pământul din nou, aruncăm boabele sub brazdă și spunem așa, să credem că va fi și la anul un an bun. Iar primăvara ce avem? Livezi în floare, câmpuri verzi, câmpuri pline de roade, deci de paiul grâului, de iarba pământului, de florile pomilor și așa mai departe. Deci am trecut prin moarte, ne-am dat obolul lui Dumnezeu, ne-am judecat cu el în termen nepământesc. V-am spus aseară, foarte frumos, la mănăstirile din Bucovina, veți găsi la mormintele domnești, și e un lucru genial cine a gândit acest text la aceste morminte atunci când le-a pus în valoare. Robul lui Dumnezeu sau roaba lui Dumnezeu cu tare, cneaghina sau boierul sau logofătul, cum scrie acolo titlul fiecărui dregător plecat din necropola mortuară a bisericii, este dus la înfricoșatul scaun de judecată a lui Hristos să ia răsplata mântuirii pentru cele lucrate jos pe pământ când se va socoti cu el. Deci vedeți ce frumos. Deci noi mergem ca economul cel nedrept să dăm socoteală de cele ce am lucrat în viață.
Și aici amintesc iarăși din nou, timp am avut pe acest pământ să fi împărțit aurul și argintul ca prin milostenii să fi dobândit viața, viața veșnică. Și aici nu înseamnă că trebuie să-ți dai brățara sau cerceii sau inelul sau ce ai tu bijuterie în casă. Când vorbim de aurul și argintul care trebuie împărțit prin milostenii, vorbim așa, de toate virtuțile primite ca om de la Dumnezeu, puse în lucrarea lor desăvârșită și dăruite celor pe care îi educăm, copiii noștri, prietenii noștri, semenii noștri, modelul nostru în societate. Și toate acestea se fac în ce? În timp. Noi, de fapt, astăzi sărbătorim sfințirea și înnoirea timpului liturgic în Iisus Hristos. Când vorbim de an nou sau de an vechi, noi le-am grupat în așa fel, prin măsurătoarea timpului, spune așa, tu ai dat luna și stele spre vrem, spre zile și spre ani, nu este vouă a ști ani și vremile, sunt în mâna Domnului, noi știm că există vrem, există vremuri, există timp, există timpi, dar știm că există o singură măsură, astăzi lui Dumnezeu, ieri sau trecutul pe care nu-l poți îndrepta și nu-l poți răscumpăra, dar îl poți înnoi, și mâinile sau viitorul lui Dumnezeu, care este un astăzi prezent tot timpul, pe care l-am găsit cum? În puterea de sfințire lucrătoare, invers ideii pe care o spune Mihai Eminescu în poezia sa. Mihai Eminescu spune așa, ce este lumea? O clipă suspendată, întuneric înainte, întuneric înapoi. Mai, cum spune, mai mărunt ca boaba spumii. Când faci spume, un singur bulbuc din acel alb. Asta suntem noi în puterea timpului. Suntem absolut o infinitate, într-o înmiită infinitate. Noi spunem așa, anul nou. Noi știm de anul nou că am numărat 365 de zile, cum ne arată solstițiu și echinocțiu și mișcare de evoluție a astrelor, și mai punem o zi la 4 ani ca să avem 366, ca să nu ieșim din axul acelei contradicții care s-a născut atunci când a apărut și cu stilul vechi, cu îndreptarea calendarului celui Iulian, cu cel Gregorian, și a ieșit marea dispută de credință într-o dogmă de hârtii care n-avea treabă una cu cealaltă, ci era total diferit. Și ceasul, dacă ți-a rămas cu un minut în urmă, îl dai înainte, că nu poți să pățești cală la vii, la gară, și întrebi, trenul a plecat de mult? Păi s-a dus de 5 minute. A, așa de puțin am întârziat și nu l-am prins? Ăsta e timpul. Este perfecțiune și automatism. Deci nu este dogmă și nu este lege. În momentul în care am intrat în biserică, noi avem timp bun și timp mort. Pentru tot timpul petrecut în deșert, dăm socoteală, spune Scriptura, și spune, privegheați și vă rugați neîncetat sau neîncetat vă rugați, sau privegheați și vă rugați să nu cădeți în ispită, că diavolul caută ca un leu pe cine să înghită. Și iarăși un termen frumos pe care îl folosește Scriptura, zice, cam așa se exprimă, răscumpărați zilele, vremea că zilele rele sunt. Ce treabă are vremea cu zilele? Are, că mai multe zile alcătuiesc o vreme. Deci, noi când am împărțit timpul, l-am luat întâi așa, ca fiind clipa pe care am numit-o secundă, ca fiind apoi ora, ca fiind apoi ziua care are 24 de ore, apoi fiind săptămâna, fiind luna, fiind anul și așa mai departe, deceniu, mileniu, secol și toate poveștile cronologice ale timpului. Dar vă întreb eu pe dumneavoastră, putem vorbi de un timp perfect atâta timp cât noi nu cunoaștem perfecțiunea timpului? Nu. Putem vorbi doar despre ceea ce ne spune Scriptura, că Sit, când a fost, sau Set, fiul lui Adam, când a fost răpit la cer, ne-a adus astronomia și scrierea și vorbirea care sunt de la îngeri. Deci iată, noi suntem frați cu Dumnezeu și cu îngerii încă de când am fost creați, și vedeți că noi vorbim doar de un început veșnic.
nu vorbim de un început relativ. Un sculptor spune, am început opera pe care ți-o fac pe 1 august și o primești pe 1 decembrie. Asta este măsurătoarea vizibilă a timpului, socotită de om cu instrumentele minții. Dar Dumnezeu în Sfânta Scriptură spune așa, într-un început, cine e începutul ăla? Tăcerea. Poate cineva vorbi din Scripturi, dincolo de Scripturi? Nu. A făcut cerul și pământul. Și ne explică Sfinții Părinți că atunci când a făcut cerul se referă la toate ierarhiile cerești și îngerești. El a zis și s-a făcut, el a poruncit și s-a zidit. Sigur, din dragoste și din iubire și din măreția de arhitect, dacă vreți, suprem creator, suprem care a vrut să ne creeze ceva frumos, care să ne mângâie și să aibă rostul fiecare. Deci n-a zis, hai să mai fac niște îngeri, că îmi pare gol în partea asta de cer, ci fiecare înger în rândul cetei sale, cu trebușoara și cu activitatea și cu slava și cu măreția și cu lauda lui față de tronul treimii. Iar Dionisie Areopagitul ne arată cum ierarhiile superioare primesc lumina și cuvântul și o transmit spre ierarhiile inferioare de jos, din triada a doua și a treia, dar neștirbind învățătura, ci dându-o sub formă de dor dumnezeiesc, ca ele să ne-o transmită nouă oamenilor pe pământ, și atunci când avem noi cea mai mică minune, să fim fai, am avut un semn, am avut un vis, am avut o arătare, am avut o stare deosebită. Și noi ne bucurăm de ea și o povestim și o trecem în viețile sfinților și ne bucurăm de ea. Dar acolo pururea îngerii petrec cu Dumnezeu în cer. Ca așa spune Apostolul Pavel, și când vom fi răpiți la cer, așa pururea cu Domnul vom fi. Deci nu vom mai fi lipsiți de prezența slavei Lui. Dar pentru asta trebuie puțină muncă în timp.